Salutare prieteni! Astăzi avem un nou calâm pe canalul Calâm MD. A venit cu poșta Olandei. Acest colet este cel mai rapid din toate care le-am avut, 2 săptămâni. Avem aici avem o ciocolată, adică Xiaomi, căști Xiaomi Piston 2, care trebuie să miroase a ciocolată, așa spun vânzătorii. Așa, într-o cutie mică, este o greuță. Aici avem datele, frecvență de la 20 până la 20 de MHz și alte. Asta nu interesează. Uite așa o cutie. Aici sunt pe cutie instrucțiuni, tot în chineză. Mai pe scurt, tot înțeleg. O dăm deoparte. Așa, cutie foarte elegant, îmi place. Am cumpărat de la magazinul, tot de la același magazin de unde am luat și powerbank-ul. Se spune că acolo sunt toate originale. Uitați așa. Îmi place. Da, așa cum se deschide este aici. Așa parcă. Sau nu? Hai, fata. Foarte hermetic. Wow. Parcă costă $100, însă ele costă 24. Avem aici și pernuți, cum am văzut, pentru ascultat muzică, pentru convorbiri telefonice, pentru izolare mai bună. Aici avem pentru a prinde cablul mai aproape de piept. Așa, haideți să vedem cum funcționează. Aha, tragem de asta dacă mă greșesc. Așa, într-am în două părți. Stai. Opa. O leacă cam bardac. Căștile sunt din metal. Se spune că trebuie să miroase a ciocolată, dar miroase a ciocolată chineză. Fără miros, că poate că are puțin, dar nu se simte așa tare. Haideți să verificăm. Am aici un iPod. Sper că să nu fie kitaiski și ăsta. Wow! Foarte tare. Pun mai aproape de microfon. Să încerc să le pun o urechi. Vreau să spun că basurile nu sunt mari, nu sunt cine știe, însă sunetul este foarte curat, calitate înaltă și sunt foarte voluminoase, că cântă la un volum foarte puternic. Va trebui să încerc cu diferite pernuțe, să vedem care e diferența. Asta e tot. Sper că nu e nevoie de un review la aceste căști, dar dacă e nevoie tare, vă pot să fac. El aici are și un microfon. Sper să funcționeze la majoritatea telefonelor, tot chineze. Sunt de culoare aurii. Gata. Sunt foarte puternice, vreau să spun, însă basurile nu sunt așa cum m-am așteptat eu. Însă la calitatea sunetului e la un nivel înalt. Asta e tot. Abonați-vă. Degrabă o să fie și un telefon 1.0. Sper să ajungă totul cu bine. Așa că urmăriți, nu scăpați niciun video. Numai bine, salutări!